Ciomleta delicioasă pentru micul dejun, foarte gustoasă, cu brânză de burduf, preparată în casă, din caș de oaie. Se bat 3 ouă, eu am făcut din 3 ouă omletă, se bat 3 ouă cu brânză de burduf și se toarnă în tava încinsă cu puțin ulei sau unt, de preferință ulei, și se prăjește ușor la foc mediu, după care se întoarce pe partea cealaltă. Uitați, este foarte pufoasă și gustoasă. Ideală pentru 2 persoane la micul dejun. Vă doresc poftă bună și vouă!